și bine v-am găsit, dragii mei prieteni din Zodia Leu. Aceasta este etalarea pentru luna octombrie. Voi trece prin toate ariile, sănătate, copii, iubire, locul de muncă, ce vorbește lumea despre tine, un mesaj la final, absolut toate ariile. Înainte să încep, doresc să transmit niște salutări speciale la Zeza, la Lina, la Veronica, la Maria, mulțumesc foarte mult pentru abonament, la Sharon, la Ștefania, la Florina și la Ioana, mulțumesc foarte mult pentru comentariile frumoase care mi le-ați făcut, pentru abonamente, pentru like-uri, pentru sprijinul care mi-l dați lună de lună. Să începem cu citirea pentru Leu luna octombrie. Vreau să vă reamintesc că voi face etalarea deja pentru 2022, pentru că voi face în cărțile țigănești, în scoici și în cărțile normale. Va fi foarte multă informație pentru 2022, deci dacă nu ești încă înscris, înscrie-te și activează notificările ca să nu pierzi aceste etalări. Energia generală a leului: sunteți cam trist cu ceva, v-ați întristat, v-ați decepționat cu ceva, vă simțiți trădat, cineva v-a trădat, cineva vă va trăda în luna aceasta sau v-a trădat deja și vă simțiți destul de rău. Dacă încă nu s-a întâmplat acest lucru, ai grijă cu persoanele, ascultă-ți mai mult intuiția, ai grijă că poți să ai persoane trădătoare lângă tine, sau poate să însemne: ai grijă că dacă tu trădezi, vei fi prins și după aceea nu are rost să plângi ceea ce deja s-a învărsat, laptele învărsat, cum se spune. Nu are rost să plângi după ceea ce deja s-a întâmplat, deja ai făcut. Deci dacă tu simți că faci ceva greșit, că înșeli pe cineva, că într-un fel sau altul trădezi pe cineva, ai grijă cu acest lucru, că luna octombrie ai foarte mare energie de a fi prins, foarte mari șanse de a fi prins, iar dacă nu ești tu, ai grijă cu cine ai de-a face, uită-te mai bine cu cine ai de-a face. Este o energie generală, poate să fie în absolut toate ariile, dar să vedem ce zice la celelalte arii mai exacte. Pentru bani îți iese aici cărți foarte bune, ți-a ieșit 3 cărți de monede, 3 cărți de monede, deci sunt cărți foarte bune. Vei primi un ajutor, vei primi o recompensă pentru ceea ce ai făcut. Tu ai ajutat foarte mult pe cineva, tu ai investit foarte mult în ceva, ai depozitat încrederea ta în ceva, ai început un proiect care ai cheltuit bani și îți va veni ceea ce tu aștepți, îți va veni înapoi ceea ce tu ai dat. Cineva te va mulțumi sau cineva îți va da banii înapoi dacă ți este dator, cineva îți va mulțumi pentru ceea ce tu ai făcut până acum. Ai unele persoane care îți cer ajutor, dar în același timp tu ai și persoane care te ajută. Deci cu toate că vei avea unele cheltuieli, probabil cu copiii pentru mulți dintre voi, dacă nu, cu unele persoane dragi, cu cineva drag, dar chiar dacă vei ajuta pe cineva, nu este o energie că tu vei rămâne fără, este o energie că tu ajuți, dar ai de unde, ajuți, dar îți vine și ție. Tu dai, eu am obicei de multe ori să spun, cine este bun și dă, Dumnezeu îi dă înzecit. Deci probabil este acest lucru, tu dai o monedă și îți vin ție 9 monezi, mi apare aici 9 monezi, îți vine de 9 ori mai mult, ca și grâu, plantezi o babă și iese 10, tu ai dat ceva, tu ai dat 100 de lei, dar îți vine 900 în schimb de undeva, deci vei avea un return foarte frumos de ceea ce tu ai făcut până acum. Dacă lucrezi, această cădere ar putea însemna: patronii tăi te vor recunoaște, îți vor mări salariul, ai foarte mari șanse să ai o mărire de salariu în luna octombrie, sau pentru alții ar putea însemna: tu vei schimba locul de muncă ca să primești mult mai mult decât
decât ceea ce ai primit până acum. Pentru unii chiar apare schimbare. Dacă tu crezi că patronul tău n-ar fi în stare niciodată să-ți mărească salariul, îți apare o șansă foarte bună care ar trebui să o iei, o șansă de a pleca undeva în străinătate, o șansă de a schimba ceva, o șansă de a lucra ca șofer, o șansă legată de schimbări sau de drumuri, dar ceva care îți va da mult mai multă valoare decât aceea pe care tu o ai. Iar dacă încă nu ai loc de muncă, îți vei găsi, cu siguranță în luna octombrie îți vei găsi, există persoane care te vor ajuta, îți vei găsi prin imaginea ta, îți vei găsi ceva care are a face cu imaginea, îți vei găsi ceva care are a face cu stilul tău sau are a face cu haine, are a face cu coafor, de exemplu, îți vei găsi ceva într-un coafor, ceva foarte legat de imagine, poate să fie în unele cazuri, mai ales dacă ești femeie, dacă ești bărbat, poate să fie foarte legat de mașini, de plecări, de transporturi, dar în orice caz vei avea pe cineva care te va ajuta, îți va da o mână de ajutor ca tu să intri într-un post destul de bun și te sfătuiește să accepti. Pentru familia ta, se pare că tu te simți cam trădat, te vei simți cam trădat. Se poate că prima energie ce mi-a părut mie să fie în familie, te simți trădat, te vei simți trădat, vei fi furat pur și simplu cineva din familie, tu vei simți că te-a furat pur și simplu, te-a înșelat într-un fel sau altul, te vei simți destul de rău. Pentru mulți dintre voi are a face cu o cumnată. Pentru alții are a face cu propria soție, iar pentru alții este cineva care se bagă în familia ta, se bagă în căsătoria ta sau vine din partea la soția ta. Această persoană vine din partea ei familiar, din partea ei familiar, nu știu, s-ar putea să fie, dacă cineva, de exemplu, mama ta este divorțată, tatăl tău vitreg, ai grijă cu o energie foarte negativă în familie, dacă nu s-a întâmplat încă, care ar putea să meargă rău, ar putea să se termine rău, ar putea această persoană chiar să facă ceva foarte negativ în familia ta, deci deschide ochii. Pentru cine încă are mamă, spune mama ta se simte cam singură, are nevoie de a vorbi și uneori poate că are nevoie să se descarce, să spună secretele ei, poate are multe secrete și poate că nu are chiar cu cine să le spună, sau o altă energie ar însemna tu te îngrijorezi cu liniștea mamei tale, te îngrijorezi pentru că mama ta vorbește puțin, te îngrijorezi cu sănătatea ei psihică, că ceva se întâmplă în capul ei, ceva nu este bine, ceva te îngrijorează, pentru mulți dintre voi te îngrijorează la mama ta, dacă nu o ai, îți spune că tu te gândești foarte mult, chiar dacă nu mai este între noi, tu te gândești foarte, foarte mult încă la ea sau îți va veni multe amintiri despre ea și dacă nu ai, ar putea însemna chiar că tu primești mesaje, tu ești avertizat prin mama ta că această persoană este falsă. Mama ta îți spune că această persoană este falsă. Eu aici am lipit ambele situații care mi apar la familie, și mama și persoană falsă, dar poate să fie separat. Nu neapărat pentru toți este același lucru, deci poate să fie separat. În unele cazuri mama ta vrea să vorbească cu tine sau simte nevoia de a vorbi cu cineva și există o persoană falsă care nu are nimic a face, mama ta nu știe, în unele cazuri da, în alte cazuri nu. Să trecem mai departe. Pentru casa ta, mulți dintre voi aveți dorința de a pleca, vă simțiți legat. Poate unii dintre voi au
cheltuieli prea mari în casă, aveți un credit, aveți o chirie prea mare, cineva în casă cheltuie prea mult, dar simțiți această nevoie de a pleca, iar pentru alții înseamnă cineva va pleca din această casă pentru că nu-i dai tu bani suficient. Consideră ea că, sau el, că tu nu-l ajuți suficient și va pleca din această casă. Oricum este o energie de cineva care pleacă, ori tu pleci, ori vei fi abandonat pentru că persoana dorește o condiție mai bună. De fapt are a face cu bani această plecare, ori a ta, ori a persoanei. Fi calm, încearcă să fii calm. Sfatul în această cădere este, încearcă să fii calm și nu fi mândru, nu fi prea mândru ca să recunoști că ai nevoie, nu fi prea mândru ca să menții o situație care de fapt chiar nu mai poți să o menții, nu fi prea mândru, voi da doar un exemplu ca voi să înțelegeți mai bine. Nu fi atât de mândru încât să menții o chirie care tu deja ți-ai dat seama că nu o poți plăti doar pentru a arăta la oameni sau la prieteni că tu trăiești în centrul orașului. De exemplu, deci ai grijă cu prea mare mândrie și ceva care poate să te lase din ce în ce mai rău. Deci dacă tu știi unde ai putea să tai din cheltuielile care îți vin în casă, încearcă să le tai cât mai urgent înainte să ajungi la o situație destul de dificilă. Pentru copiii tăi, dacă ai copii mari, copilul are dor de ceva, îi e dor de tine, îi e foarte dor de cineva, îi e dor de mama lui, poate să însemne dacă tu ești mama lui de tine, îi e dor de copilăria lui, are multe nostalgii. Pentru mulți dintre voi s-ar putea să primiți vestea că veți avea un nepot, că copilul mare sau fata mare este însărcinată, că va aduce pe lume un copil. Pentru alții poate să însemne copilul tău se va ridica într-un mod care te va bucura foarte mult, asta financiar. Își va găsi ceva loc de muncă care îl va face să se simtă bine, care își va deschide ceva, va fi patron, va fi șef de echipă, de exemplu, ceva bun care vine spre el. La copiii mari îi avertizează, sau dacă ai doi copii ar putea însemna un alt copil care este prea certăreț, sau dacă este același ar putea însemna să aibă el grijă cu certurile, să aibă grijă cu relațiile, să aibă grijă cu persoanele cu care se relaționează, să aibă grijă cu acea tendință de a face multe declarații la femei măritate sau la femei deja cu parteneri, să aibă grijă cu unele lucruri în care el se bagă, care ar putea să fie până la urmă periculoase și are a face cu iubire, are a face cu partener, are a face cu cineva pe care el dorește să cucerească. Este mai mult energie de băiat, dar nu neapărat. Dacă ai copii mici, copilul mic are un dor de cineva, dacă ești divorțat, are dor de cealaltă persoană, are un dor să petreacă mai mult timp cu tine, i-ar plăcea tu să-l scoți mai mult, i-ar plăcea tu să mergi în acel parc unde mergeai cândva când era el mic, sau i-ar plăcea să facă o anumită joacă care tu o făceai cu el mai de mult sau când era mic. Ai grijă că el are puțină revoltă interioară, are puțină lipsa de afectul tău sau lipsa de afectul mamei, dacă nu ești tu mamă, dacă tu ești tată, are lipsă de un afect și are tendința să se certe pentru că el se simte ignorat uneori, deci trebuie să-i dai mai multă atenție, chiar dacă tu consideri că îi dai toată atenția din lume, poate el consideră că este puțin. Pentru sănătatea ta, la fizic eu văd doar ceva probleme care ai putea tu să le ai cu picioarele, cu rinichii, cu
sânii dacă ești femeie sau cu plămânii, ceva legat de organe duble, dar nu este nimic prea grav, este ceva care se recuperă destul de ușor. Pentru alții vă sfătuiește, du-te fă un control la medic ca să vezi cum este sângele tău, ca să vezi un control în general. Ai putea să ai nevoie de un mic tratament sau ceva dietă, dar nu este nimic grav, dar ai putea să ai nevoie de ceva care să ajute să îmbunătățească sănătatea ta. Iar pentru sănătatea psihică îți spune, ai nevoie să te ocupi cu ceva, ai nevoie să-ți menții capul ocupat, ai nevoie să creezi, începe să faci ceva, plantează ceva, desenează ceva, scrie ceva, fă ceva care să-ți ocupi mintea, creează ceva, inventează ceva, îți face bine să inventezi ceva sau ești într-o perioadă în care ești inspirat, fă un curs, de exemplu, fă ceva nou și îți va face bine psihic. Probabil te gândești prea mult la lucruri negative și acest lucru îți va face bine, sau ar putea însemna caută să lucrezi în acel loc de muncă care te face fericit. Luptă să-ți găsești postul tău care îți place, care ți-a plăcut, care te distrează, care te face să te simți bine. Nu uita să ieși din când în când în oraș, nu uita să te distrezi puțin, să te întâlnești puțin cu persoane, cu prieteni. Ți-ar lipsi unele lucruri diferite, mai ales pentru acele care în ultima perioadă faceți mereu același lucru. Ți-ar lipsi să faci lucruri diferite sau să inventezi ceva. Ți-ar lipsi puțină aventură. Pentru relația ta, dacă ești căsătorit, este foarte probabil că tu să suferi pentru ceva. Tu suferi că persoana iubită nu este corectă față de tine. Tu suferi că persoana este materialistă. Tu suferi că persoana se gândește prea mult la lucru. Tu suferi că persoana nu se schimbă. Uneori tu ți-ai dorit ca persoana iubită să fie mai credincioasă, să creadă mai mult în Dumnezeu, pur și simplu. Tu suferi că ți se pare ție că este o persoană mai rea sau mai rece sau mai necredincioasă, ceva de genul, tu suferi pentru asta și îți spune, în acest caz îți spune, lucrurile despre această persoană se vor descoperi. Deci tu continuă să fii aceeași persoană care ai fost mereu, dar este foarte probabil ca această persoană să fie prinsă asupra faptului. Dacă ea face ceva, tu vei descoperi că această persoană face ceva negativ, te minte, te înșală, sau poate să însemne, dacă tu ți-ai dorit mereu să arăți lumii, să arăți familiei, să arăți societății că această persoană nu este ceea ce pare, vei reuși, lucrurile vor ieși la suprafață în luna octombrie, vei reuși să demonstrezi că nu este chiar atât de sfântă pe cât pare sau de sfânt sau ceva de genul. Pentru alții, dacă tu nu ești corect în relația ta, ai mare grijă, cred că am mai apărut la început, da, dacă tu nu ești corect, dacă tu minți într-un fel sau altul, vei fi descoperit în luna octombrie, dar mie mi se pare că puțini au această energie, majoritatea este vorba despre cineva care de mult timp, poate de ani de zile, minte, se comportă într-un fel pe care vouă nu vă place și în luna asta veți înțelege că persoana va fi descoperită. Veți reuși să demonstrați ceea ce vreți să demonstrați față de această persoană de mult timp. Deci oricum este o veste, în general este o veste destul de bună, în afară de acele cazuri în care vei descoperi că ești trădat. Este o veste că tu vei reuși să aduci la adevăr această persoană sau vei reuși să demonstrezi
oamenilor de fapt adevărata față a partenerei tale, a partenerului tău. Pentru cine este singur, ai grijă cu tendința de a te izola. Mulți dintre voi poate că nu mai ieșiți sau poate că vreți foarte mult pe cineva care nu vrea să fie cu voi. Vă luptați foarte mult pentru ceva care nu este al vostru. Caută să asculți mai mult destinul, caută să accepti mai mult ceea ce ți se oferă, ceea ce ți se trimite, să ai tendința să fugi după ceva care poate să nu fie al tău. Aici, de fapt, cărțile îți spun tu, în loc să urmezi ceea ce îți e trimis și să ai pur și simplu credință, da, dacă persoana asta a venit, de fapt persoana asta este pentru mine. Mulți dintre voi aveți tendință să căutați ceva legat de stabilitate, să căutați un om stabil în bani, să căutați o persoană mai matură, să căutați ceva care nu este trimis în acest moment, nu este pentru dumneavoastră în acest moment. Acceptă, va veni ceva spre tine, chiar dacă ți se pare ție o persoană prea simplă, chiar dacă ți se pare ție prea tânăr, prea bătrân, fie ce-o fi, acceptă persoana care vine pentru că această persoană are un rol în viața ta. Accept-o chiar dacă nu ți se pare prea interesantă la început. Pentru călătorie, voi începe cu acele persoane care sunt plecate în străinătate. Îți spune, nu te simți tu că ești rău. Tu te simți că ești rău sau că te sacrifici sau că viața îți merge foarte rău. Dar nu te simți așa pentru că în jurul tău există lucruri bune. Ai grijă cu lucrurile care există în jurul tău și tu nu le vezi. Ca de exemplu acele persoane care trăiesc într-un oraș, trăiesc într-o țară unde se câștigă foarte bine, într-un oraș unde s-ar putea câștiga foarte bine și ele pur și simplu nu întreabă pe nimeni, nu se interesează, nu schimbă nimic, nu se înscrie că spune aici nu vă găsi niciodată pentru că nu vorbesc sau pentru că sunt urâtă sau pentru că sunt etc. Dar de multe ori tu ai putea să stai oprit, șansele să fie în jurul tău și tu să fii oprit sau să stai la un loc de muncă care nu valorează nimic și de fapt tu ești într-un loc unde ai putea să câștigi de 3 ori mai mult. Ai grijă la ceva care este în jurul tău și tu nu observi. Iar dacă tu nu ești în străinătate, dacă te gândești să pleci în străinătate, ai grijă că s-ar putea să nu îți ajungă banii, ar trebui să mai aștepți puțin, ar trebui să aștepți acel ajutor, acei bani, acea persoană care tu ești sigur că te va ajuta. De fapt îți spune să aștepți ceva mai bun, să îți faci mai mulți bani sau chiar ar putea însemna nu-ți vinde tu casa ca să pleci pentru că îți va părea rău, nu-ți vinde terenul, nu-ți vinde ceva ca să pleci pentru că mai târziu îți va părea foarte, foarte rău. Încearcă tu, mai așteaptă puțin sau încearcă o modalitate diferită de ceea ce te gândești tu în momentul actual. Pentru cine are pe cineva în străinătate, te vei simți destul de trădat, te vei simți destul de decepționat, vei simți că această persoană nu valorează prea multe sau această persoană are un interes foarte mare, această persoană vrea doar bani, această persoană te trădează, te înșală, această persoană face ceva negativ. Dacă ai pe cineva în străinătate, chiar poate să semne. Această persoană va fi închisă, va fi descoperită, va fi închisă, va intra în pușcărie, deci ceva negativ se întâmplă cu cineva de departe, dacă tu ai pe cineva departe.
Pentru judecată, dacă ai o judecată, ai mare grijă, ai foarte mare grijă, s-ar putea să o pierzi, s-ar putea, mai ales dacă este vorba despre crime, s-ar putea să cazi foarte urât, ai mare, mare grijă cu judecata, ai mare grijă cu ceea ce demonstrezi tu că ai, cu bunurile, dacă ai probleme cu tribunale, cu acte, ascunde cumva ceea ce tu ai, te va ajuta. Încearcă să nu te arăți prea tare financiar, că atunci cel mai probabil vei cădea. Ce vorbește lumea despre tine? Lumea despre tine, unii vorbesc că tu cheltui prea mult, unii vorbesc că tu ești prea nervos, unii vorbesc că tu ești prea agitat, că tu ai face orice pentru copil, că tu ți-ai dat viața pentru copil. Unii vorbesc că ești pierdut, că ești în trecut, că te simți tu, ești o persoană arogantă sau ești o persoană care vrea să stea singură, ești o persoană care nu are încredere în nimeni. Și chiar sunt persoane care te consideră fals pentru că ai spus ceva, pentru că ai spus adevărul, pentru că ai vorbit, ai de-a face cu unele persoane care nu te prea înghiți și ai de-a face cu unele persoane care au și puțină invidie, există aici invidios, dar există și persoane care doresc cumva să te doboare sau doresc să-ți facă ceva rău pentru că tu ai spus ceva care nu le-a plăcut, le-ai jignit într-un fel sau altul. Spiritualitatea ta, pentru unii îți spune, vei primi o veste care te va întrista foarte mult legat de familie și vei avea tendința să pleci fără să te gândești de 2 ori. Iar pentru alții spune, tu încă suferi pentru cineva care a plecat, tu încă te gândești la cineva care a plecat și tu ca să intri într-o nouă relație sau tu ca să accepti persoanele trebuie să ierți, trebuie să uiți ceea ce s-a întâmplat negativ. Trebuie să te ridici din nou, să te simți din nou bine. Încearcă să ai mai multă încredere în persoane, încearcă să, mai ales dacă ești singur, încearcă să accepti acele persoane care vin spre tine, cum am spus și la relație. Se pare că vine spre tine o persoană foarte simplă, chiar dacă ție ți se pare că nu se potrivește cu tine, de fapt ție îți spune, această persoană te va face fericită, această persoană îți va da o familie fericită, îți va da un lagăr, îți va da acea plăcere de a avea pe cineva mereu lângă tine sau caută acea persoană care te face fericită. Spiritualitatea simte nevoia ca tu să ai o persoană care îți spune că te iubesc, care are grijă de tine, care îți face mici surprize, care îți face mici lucruri, care ai nevoie să ai un copil. Pentru mulți care deja o relație are nevoie să aibă un copil, ai nevoie să ai o femeie, ai nevoie, chiar dacă ai copii și femeie, ai nevoie să petreci mai mult timp sau să te simți mai fericit cu această familie, să simți tu că familia ta îți dă mai multă atenție, că familia ta te respectă și te admiră pentru ceea ce tu ești, că familia ta te sprijină. Pentru prietenii tăi ai pe cineva care este foarte rău, ai grijă cu această energie. Această persoană ar putea să dorească să-ți facă rău, să dorească să te bată, să dorească să te atace într-un fel sau altul. Te va ataca oricum, dar cazurile sunt diferite. În unele cazuri te va ataca fizic, în alte cazuri va încerca să te atace prin acte, prin tribunale, prin judecată, o plângere, s-ar putea să vină o plângere, s-ar putea cineva să-ți murdărească imaginea, să facă ceva confuzie. Există cineva
care este aproape de tine, cel mai probabil este că nu este deja prieten, a fost cândva, cineva care până la urma urmei îți va face ceva negativ într-un fel sau altul, îți spune să ai grijă cu acea tendință de a te apropia de prietena, de soția prietenului tău. Sau să ai grijă cu acele persoane care intră în casa ta ca să-ți fure iubita sau iubitul. Ai grijă cu o tendință de a amesteca o prietenie cu o relație care ar putea să meargă destul de rău. Tu ai putea să te apropii prea mult de cineva care are o relație și acest lucru să dea o mare ceartă. Ai grijă cu acele prietene care tu le ai, care de fapt au un soț nervos. Asta dacă ești bărbat, iar dacă ești femeie, acei bărbați care tu te împrietenești de mult timp, dar de fapt ai putea tu să ai probleme cu soția, pentru că soția este foarte geloasă, sau dacă nu, cum am spus, acele cazuri în care ți intră un prieten în casă, dar de fapt ideea lui este să fie cu partenera ta sau cu partenerul tău. Pentru mesajul final. Mesajul final îți spune, nu trebuie să mai stai pe gânduri, intuiția ta este corectă, acest mesaj este foarte legat pentru bani. Ceea ce tu simți că trebuia să faci, ceea ce tu simți că ai dar, ceea ce tu știi că ar merge bine, chiar va merge bine. Deci nu mai sta să te gândești oare să fac acest lucru sau nu, fă-l pur și simplu, nu mai sta oprit în trecut, nu mai regreta ceea ce a mers rău, fă această schimbare care tu deja știi, începe pe acest drum care tu deja simți că ar trebui să începi, sau te sfătuiește, nu mai sta în acel loc în care tu știi că ești oprit, du-te pe un nou drum și va merge bine. Un alt mesaj ar putea însemna, dacă tu te gândești mereu la ultima relație, nu vei începe o nouă relație niciodată, dă o șansă acestei persoane să intre în viața ta, lasă puțin persoanele care au ieșit din viața ta, nu vei aduce trecutul înapoi. Mulți doresc să aducă trecutul înapoi, fie că este în relație, fie că este în altceva care nu aduc eu acum aminte. Nu încerca să aduci ceea ce a plecat de la tine, încearcă pur și simplu să o iei de la capăt, să începi un drum nou, să începi cu persoane noi și lucrurile vor merge foarte, foarte bine. Faceți o întrebare la cărți, de preferență la care să se poată răspunde cu da sau nu, dacă este posibil. Dacă nu, faceți oricum, cărțile vă vor da oricum o îndrumare. Concentrați-vă, închideți ochii dacă simțiți nevoia, faceți-o cât mai clară posibil. Poate să fie și da și nu, pentru că este o carte destul de neutră, nu are un răspuns clar, dar dacă tu ai întrebat despre persoane, ar însemna această persoană va pleca de lângă tine, această persoană te va părăsi. Du-te la acea persoană care este în străinătate. Acea persoană din străinătate nu îți va da ceea ce tu ai promis, sau du-te, caută această persoană, poate să însemne. Ar veni că dacă este cineva departe, ar veni că tu nu poți rezolva situația cu o persoană care este departe doar prin a merge acolo. Tu va trebui să mergi acolo ca să rezolvi acest lucru. Dacă este vorba despre altceva, s-ar putea însemna această persoană va fugi, nu îți va da bani, va pleca. Este oricum un mesaj destul de negativ legat de persoane. Vei primi în orice caz un mesaj rapid și negativ și este mult legat și de străinătate. Este ceva, ori tu vei fi lăsat, vei primi un mesaj negativ și tu vei pleca în străinătate, de fapt.
Dacă ai întrebat despre sănătate, este o carte foarte negativă, îmi pare rău. Să sperăm că puțin ați întrebat despre sănătatea cuiva, pentru că lucrurile merg cu tendința de a se înrăutăți sau chiar ca persoana aceasta să plece de lângă noi. Vei primi mesaje destul de negative dacă ai întrebat despre sănătate. Dacă ai întrebat despre bani, soluția este în afară, soluția este în străinătate, soluția este să ceri bani la acel prieten de departe, soluția este să pleci în altă țară, să pleci de acolo, să te întorci acasă. Deci în bani tot timpul soluția are foarte, foarte mult a face cu plecări, cu ceva mai departe. Chiar dacă nu este străinătate, este ceva în alt oraș sau cineva de departe va veni să te ajute, va veni un străin, oferă, cere la un străin, du-te, lucrează la străini, are a face foarte mult cu străinii, deci poate să fie și da și nu, depinzând foarte mult de ceea ce tu ai întrebat de fapt. Aceasta a fost citirea pentru lei, eu sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să trimiteți la prietenii voștri lei, să puneți un like, să puneți un comentariu, nu uitați să vă înscrieți în canal și să vă activați notificările ca să nu pierdeți nimic. Eu vă doresc foarte, foarte mult succes și vă pup!